La școala de duminică ne strângem bucuroși. Sunteți bucuroși, frate și surori? Despre Iisus învățăm, ascultăm și mai departe. Aveți Biblia? Vă rog să o deschideți la cartea, una din cărțile de înțelepciune, cartea Eclesiastul. Și o să citim câteva texte din capitolul 7, din capitolul 5 și din capitolul 9 și apoi o să trecem la dezbaterea lecției noastre intitulată Înțelepciunea care rezultă din nenorociri și în succes. Ok? Primul paragraf, Eclesiastul 7, de la 13 la 29. Dacă cineva vrea să-l citească întregime sau vrea să-l citească parțial, un paragraf, cu voce tare. Cătenelu? Seamă la lucrarea lui Dumnezeu. Cine poate să îndrepte ce a făcut el strâmb? În ziua fericirii, fii fericit. Și în ziua nenorocirii, gândește-te că Dumnezeu le-a făcut și pe una și pe alta. Și pe cealaltă. Pentru ca omul să nu mai poată ști nimic din ce va fi după el. Tot felul de lucruri am văzut în zilele deșertăciunii mele. Este câte un om fără prihană, care pierde neprihănirea lui și este câte un nelegiuit care o duce mult în răutatea lui. Nu fi prea neprihănit și nu te arăta prea înțelept. Pentru ce să te pierzi singur? Dar nu fi nici peste măsură de rău și nu fi fără minte. Pentru ce vrei să mori înainte de vreme? Bine este să ții la aceasta, dar nici pe cealaltă să nu o lași din mână, căci cine se teme de Dumnezeu scapă din toate acestea. Mulțumesc. Altcineva de la versetul 19 până la sfârșit? Sau un paragraf, cât consideră? Frate Petrică, luați microfonul, vă rog. Înțelepciunea face pe cel înțelept mai tare decât 10 vitești care sunt într-o cetate. Fiindcă pe pământ nu este niciun om fără prihană care să facă binele fără să păcătuiască. Nu lua nici tu seama la toate vorbirile care se spun, ca nu cumva să auzi pe surga ta vorbindu-te de rău, căci știe inima ta de câte ori ai vorbit și tu de rău pe alții. Toate acestea le-am cercetat cu înțelepciune. Am zis, mă voi înțelepci, dar înțelepciunea a rămas departe de mine. Cu mult mai departe decât era mai înainte și cea adâncă. Cine va putea găsi? Mulțumesc. La 25 în continuare. Sora Agata, vă rog să luați microfonul. M-am apucat și am cercetat toate lucrurile, cu gând să înțeleg, să adâncesc și să caut înțelepciunea și rostul lucrurilor și să pricep nebunia răutății și rătăcirea prostiei. Și am găsit că mai amară decât moartea este femeia a cărei inimă este o cursă și un laț și ale cărei mâini sunt niște lanțuri. Cel plăcut lui Dumnezeu scapă de ea, dar cel păcătos este prins de ea. Iată ce am găsit, zice Eclesiastul, cercetând lucrurile unul câte unul ca să le pătrund rostul. Iată ce îmi caută și acum sufletul și n-am găsit. Din 1000 am găsit un om, dar o femeie n-am găsit în toate acestea. Numai iată ce am găsit, că Dumnezeu a făcut pe oameni fără prihană, dar ei umblă cu multe și retenii. Mulțumesc. Capitolul 9, versetul 12. Vrea cineva să-l citească? Eclesiastul 9 cu 12. Să-l citesc eu, căci omul nu-și cunoaște nici măcar ceasul, întocmai ca peștii prinși în mreaja nimicitoare și ca păsările prinse în laț. Ca și ei, sunt prinși și fiii oamenilor în vremea nenorocirii, când vine fără veste nenorocirea peste ei. Și acum încă un paragraf din Eclesiastul, capitolul 5, la 13, la 19, spune așa. Este un mare rău pe care l-am văzut sub soare, avuții păstrate spre nefericirea stăpânului lor. Dacă se pierd aceste bogății prin vreo întâmplare nenorocită și el are un fiu, fiului nu-i rămâne nimic în mâini. Cum a ieșit de gol din pântecele mamei sale din care a venit, așa se întoarce și nu poate să ia nimic în mână din toată osteneala lui.
Și aceasta este un mare rău, și anume că se duce cum venise. Și ce folos are el că s-a trudit în vânt? Ba încă toată viața lui a mai trebuit să mănânce cu necaz și a avut multă durere, grijă, supărare. Iată ce am văzut. Este bine și frumos ca omul să mănânce și să bea, să trăiască bine în mijlocul muncii lui cu care se trudește sub soare, în toate zilele vieții lui pe care i le-a dat Dumnezeu, căci aceasta este partea lui. Dar dacă a dat Dumnezeu cuiva avere și bogății și a îngăduit să mănânce din ele, să-și ia partea lui din ele, să se bucure în mijlocul muncii lui, acesta este un dar de la Dumnezeu. Amin. Vi s-au ridicat întrebări la citirea acestor versete? Dacă nu vi s-au ridicat întrebări, înseamnă că n-ați dat atenție. Și acum îndemnul să dăm atenție la cuvântul Dumnezeu, numai pentru copiii care s-au rugat la ora de rugăciune, sau și pentru noi. Pentru toți. Ok? Cuvântul de aur. Eclesiastul 7:19. Putem să-l memorăm în jumătate de minut. Vă rog să-l proiectați acolo. Eclesiastul 7:19. Înțelepciunea face pe cel înțelept mai tare decât 10 viteși care sunt într-o cetate. Cât de prețioasă e învățătura. Înțelepciunea. Știți cât de prețioși erau vitejii în antichitate? Hopliții erau soldați greci înarmați din greu. Cavalerii în evul mediu. 60 de cavaleri când se duceau, de exemplu, la o luptă, băteau câteva mii de oameni dacă erau bine înarmați și știau ce fac. Și că cel înțelept e mai tare decât 10 viteși care sunt într-o cetate. Dar ce o să-l spună? Înțelepciunea face pe cel înțelept mai tare decât 10 viteși care sunt într-o cetate. Mulțumesc! Ne ridicăm să cerem ajutorul Domnului. Tată Ceresc, nu facem aici o formalitate când ne rugăm din nou ca să ne dai înțelepciune, să ne dai pricepere, să ne dai înțelegere din cuvântul Tău. Fără iluminarea care vine de la Duhul Tău, cel Sfânt, recunoaștem că niciunul nu putem să înțelegem Scriptura. Recunoaștem de asemenea că ai scris-o pentru noi și tot ce este scris pe paginile Scripturii este pentru învățătura noastră. Fă ca și cuvintele care le-am citit astăzi să fie pentru învățătura noastră a tuturor și viața noastră să fie schimbată în acord cu voia Ta. Amin. Ocupați locurile. Acum, am început secțiunea a doua cărții Eclesiastul. Am văzut lucrurile care sunt deșertăciuni. Înțelepciunea fără Dumnezeu e deșertăciune. Plăcerile fără Dumnezeu sunt deșertăciuni, munca fără Dumnezeu e deșertăciune și așa mai departe. Am început acum partea a doua, cum dobândim înțelepciune din lucrurile pe care Dumnezeu le lasă în experiența noastră în jurul nostru. Și întâia lecție, secțiunea a doua, de care am început-o, se intitulează Înțelepciunea ce rezultă din întâlnirea cu Dumnezeu, Eclesiastul 5, păzește-ți piciorul când vii la casa Domnului. Dar pentru că fratele Marius Văduva ai plecat în altă parte și lecția lui, o să ținem lecția următoare, care este a mea, și anume înțelepciunea care rezultă din nenorociri și insucces. Și acum, e vreo diferență între nenorociri și insucces? Care e diferența, dacă există? Vă luați microfonul, vă ridicați în picioare, ca să audă și cei de pe internet care studiază cuvântul împreună cu noi. Cine vrea să răspundă? Frate Mircea, vreți să luați microfonul? Dacă consideri succesul baza, atunci e nenorocire. N-am înțeles. Luați microfonul, frate. Ia, yeah, frate Nedu. Dacă considerăm succesul baza tuturor lucrurilor, dacă n-am succes, sunt nenorocit. Ok, unii consideră insuccesul nenorocire. Ok, bun. Altă deosebire? Nenorocirea e ceva neplăcut care ne atinge și ne produce disconfort, pe când insuccesul se referă la ceva ce puteam ajunge, dar n-am ajuns să-l avem. Nenorocirea pică peste noi și ne cauzează suferință. Succesul rămâne undeva departe și pentru că nu-l ajungem, ne cauzează durere. Și acum, de ce sunt puse împreună în această lecție înțelepciunea care rezultă din nenorocire și insucces? Poate cineva să găsească un motiv, o rațiune. Ce produc amândouă? Insatisfacție, suferință, durere, ne tachinează faptul că avem suferință, nenorociri în viață și avem insucces în viață. Amândouă însă trebuie să ne determine la reflexie, numai așa ajungem să ne înțelepțim. Sau ar trebui să ne determine la reflexie. Și acum, că e vorba de nenorociri și insucces, cine le produce? Le produc circumstanțele? Nenorocirile?
Le produc oamenii, factorii umani produc nenorocirile? Le produce Dumnezeu? Întotdeauna Dumnezeu. Ok. Fratele s-a grăbit cu răspuns. Întotdeauna nenorocirile sunt cauzate de Dumnezeu. Ok? Cineva care are părere deosebită? Fratele spune, le îngăduie, nu le cauzează. Ok? Atunci trebuie să facem diferența între voia expresă a lui Dumnezeu și voia permisivă a lui Dumnezeu. Voia expresă a lui Dumnezeu este cea care cauzează direct toate lucrurile. Voia permisivă este cea care permite lucrurile să se întâmple. Puteți da din Scriptură vreun exemplu în care se manifestă voia expresă a lui Dumnezeu și apoi voia permisivă a lui Dumnezeu? Iov, spune cineva. Ce observăm în cazul lui Iov? Cine a determinat suferința? Cel rău. A fost voia permisivă a lui Dumnezeu să permită. Dar cine a cauzat tot procesul acela? Cine l-a inițiat? Cine l-a provocat pe Satan? Ai văzut pe robul meu Iov? A ajuns Iov în suferință din accident pentru că Satana a acționat într-un mod imprevizibil în prezența lui Dumnezeu sau Dumnezeu a planificat în timp toate lucrurile astea în viața lui? Ce credeți? Dumnezeu a planificat viața lui Iov. Dacă a planificat... Înainte să fi fost, zice, eram un plot fără chip. Ochii tăi mă vedeau și... Toate zilele mele erau scrise în cartea ta. Păi dacă erau scrise... Le-a planificat sau nu le-a planificat? Bun. So, cine este cel care cauzează toate lucrurile? Dumnezeu le cauzează. De exemplu, Pavel spune, a primit un țepuș, un sol al satanei în trup, nu ca să-l pălmuiască. Solul ăla, satanei, țepușul ăla a fost așa, a venit pe neașteptate. Zice, Petru, să nu vă mirați de încercarea de foc care a venit în mijlocul vostru. Adică, nu e la întâmplare, nimic nu vine la întâmplare în viața celor credincioși. Dumnezeu cauzează toate lucrurile, Dumnezeu nu se sfiește să spună lucrul ăsta, zice în Isaia, de la mine vine binele și răul. Binele în mod direct, răul în mod indirect, prin alți agenți. Da, Dumnezeu se folosește de alți agenți, se folosește în cazul lui Iov. Cine a cauzat nenorocirile? Focul ăla care a căzut din cer, vântul ăla care a izbit casă și a omorât pe cei 10 copii ai lui? Sau Satana? În final, Dumnezeu este cel care a cauzat toate lucrurile. Suferința în viața lui Iov a fost planificată de Dumnezeu, dar a fost cauzată prin termeni intermediari. Așa procedează Dumnezeu. Și acum, ce credeți? Suferințele, nenorocirile, insuccesul din viața noastră, pe seama cui trebuie să le punem? Oamenii din jurul meu, domnule. Așa-i? Că-i blamăm. Sau circumstanțele. Frații și surori, dacă suntem înțelepțiți de Duhul lui Dumnezeu, trebuie să recunoaștem că tot ce survine în viața noastră e cauzat și lăsat, permis de Dumnezeu. Asta nu înseamnă că ne scuzăm greșelile. Că nu ne asumăm responsabilitate. Sunt nenorociri care au venit peste mine din pricina prostiei mele, nu? Dar așa le-a planificat Dumnezeu ca să mă înțelepțească. Știți cum a zis unul? Zice, mă, zice, spune și mie, cum ai ajuns să ai succes? Zice, am făcut decizii bune. Și zice, cum ai ajuns să faci decizii bune? Am făcut mai întâi decizii proaste. Așa ne înțelepțim. Și acum, care e rolul nenorocirilor în viața, a insuccesului? Să ne înțelepțească, să ne ducă la o înțelepciune practică care ne ajută să trăim cu folos. Bun. Care e scopul lui Dumnezeu atunci cu nenorocirile și cu insuccesul? Ce vrea Dumnezeu? Să ieșim musculoși de acolo. Sfințirea, spune cineva. Să ne smerească, spune alt frate. Da. Scopul ultim. Avem multe beneficii, nu? Din pricina nenorocirilor. Devenim mai răbdători în necazuri. Răbdarea ne ajută cu ceva. Și Biblia că răbdarea
stă la temelia celorlalte virtuți pe care Dumnezeu le zidește în viața noastră și în cele din urmă ajungem la desăvârșire, care este, de fapt, spunea cineva, chipul Domnului Iisus Hristos. Și acum, haideți să vă întreb ceva. Domnul Iisus a fost scutit de nenorociri, de suferințe, de lucrurile astea neplăcute. A fost scutit de ele. A avut parte din belșug. Care a fost scopul lui Dumnezeu cu suferință în viața Domnului Iisus Hristos? Fratele, veniți și să-L desăvârșească. Și unii zic, stai un pic. Domnul Iisus a avut nevoie de desăvârșire? Sau a fost desăvârșit? Scrie că Dumnezeu l-a desăvârșit prin suferință. Da, unde scrie? În Evrei, așa. Frate Nelu? Ca să ne arate nouă celor care îl urmă pe Domnul Iisus că vom avea parte de suferință și să... Deci El a avut suferință ca să ne arate că și noi vom avea parte de suferință. Dar peste lucrul ăsta, că El a fost un înainte mergător și în privința asta, au lucrat suferințele în viața Lui de săvârșire sau nu? Yes or no? Da. Yes! Pentru că e vorba de natura Lui umană. Și El a preluat natura umană de unde? Din punctul în care a lăsat-o Adam când a căzut. N-a spus Dumnezeu lui Adam, creșteți, înmulțiți-vă în plământul. Pe cum să mai crească? Adam era matur când Dumnezeu lucra. Era matur sau nu era matur? Era. La 30 de ani, cam să zic, așa spun unii că a fi avut Adam. Ai înțelepciunea la pic, nu? La culme. Ai toate calitățile. Cum să crească Adam dacă era deja matur? Să crească în natura umană, să o ducă la desăvârșire. Natura umană nu era dusă la desăvârșire. Dumnezeu voia ca Adam și Eva să crească. N-au crescut, au căzut. Și acum vine Domnul Iisus Hristos al doilea Adam și a natura umană din punctul în care a lăsat-o Adam. Și crește în natura umană la desăvârșire prin suferințele pe care le-a îndurat. Așa spune cuvântul Dumnezeu. Și acum, când Dumnezeu produce noi nașterea din nou, ființăm pe plan spiritual și natura nouă, putem și noi să creștem în asemănarea Domnului Iisus Hristos până ajungem la statura plinătății sale. A dus El la desăvârșire natura umană? A dus-o. Acolo vrea Dumnezeu să ajungem și noi, fiecare. De aceea lasă în viața noastră ce? Nenorocirile astea, nenorocitele de ele. Cum zicem noi, nu? Suferințele, problemele, greutățile, lucrurile care nu ne plac. Și ca Pavel, ce m-am rugat de trei ori ca Dumnezeu să ia suferința asta, țepușul ăsta. Și ce a spus Dumnezeu? Pavel, pentru beneficiul tău. În slăbiciuni, puterea mea este făcută să ia cuvântul de săvârșire. Care era scopul lui Dumnezeu cu suferința lui Pavel? Să-l ducă la desăvârșire. Și cu fiecare din noi Dumnezeu are același scop. Și pe niciun copil al lui Dumnezeu nu lasă nedesăvârșit. Ne duce pe toți la desăvârșire. Ok. Un mijloc este școala prin care ne trece este aceasta a problemelor, a greutăților care dau peste noi. Zic, dau în ghilimele, pentru că nu dau. Sunt trimise de Dumnezeu cu un scop foarte precis. Acum, nenorocirile sunt pedepse sau sunt teste? Și. Ok. Deci, pentru cei care nu cunosc pe Domnul, nenorocirile sunt pedepse. Pentru cei care îl cunosc, sunt teste, sunt ispite. Ce sunt? Vreau și noi să citească în Iacov, capitolul 1. Versetul 2 și apoi versetul 12. Iacov, capitolul 1, versetul 2 și apoi 12. Frații mei, să priviți ca o mare bucurie când treceți prin felurite încercări. Ferice de cel ce rabde, ce? Ispita, căci după ce a fost găsit bun, va primi cununa vieții. Știți că e același cuvânt în versetul 2 și versetul 12. În versetul 2 tradus cu încercări și tradus cu ispită. Peirasmos în greacă. Peirasmos înseamnă ceva care vine peste tine, nu-ți place și are potențial. Și acum, de ce într-un loc autorul, traducătorul român a pus
Să vreți cu o mare bucurie când treceți prin felurite încercări și ce traduce? Fericit cel care rabde ispita. E justificat? Uneori se traduce același termen cu încercare și altă ori cu ispita. Cel puțin autorii, traducătorii englezi sunt mai consecvenți. Când au luat un echivalent al unui termen în greacă, rămân cu el pe parcurs. Cornelescu nu a fost așa de consecvent. E justificat? Încercare sau ispită acum pe Erasmus? Lucrul ăsta, nenorocirea asta care... Și de ce să trebuie să privesc o bucurie? Să privesc o bucurie ispită? Ce anume determină când o nenorocire e test, trial, încercare sau ispită? Aceeași realitate poate fi. Și test poate fi ispită. Cum? Are de a face cu credința noastră. Are de a face cu noi, ia. Aceeași realitate, frate și soră, Dumnezeu o vede ca și test, ca și încercare, ca și realitatea care ne poate sălta în sfințenie spre desăvârșire. Aceeași realitate Satan o vede ca ispită și se folosește de ea ca să ne doboare și să ne distrugă. Aceeași realitate. Și acum, depinde la cine ascultăm. Dumnezeu mă arată, este o încercare care vei peste tine, prin care vreau să te înalți. Vreau să treci în clasă superioară. Satana zice, dă-i drumul. Hei, nicio problemă. Asta e viața, asta e realitatea. De aceea cuvântul zice, dacă cineva n-are înțelepciune, s-o ceară. Ce înțelepciune trebuie să cerem? Înțelepciunea în încercări. Înțelepciunea în încercări. Care e înțelepciunea în încercări? Să vedem rostul încercării și posibilitatea care avem să urcăm în sfințenie. Că fără înțelepciunea asta care vine de sus, suntem așa de înclinați să cădem în încercare. Ok. Ce se întâmplă dacă nu trecem testul? Iar ce frate, repetăm clasa. Rămânem repetenți. Rămânem repetenți și pe plan spiritual. Sau numai în școală elementară, liceu sau facultate. Rămânem corigenți, zice fratele. Luăm de examen un pic mai târziu, dar tot trecem. Ok. Repetă Dumnezeu teste sau nu le repetă în viața noastră? Păi de ce le repetă? Să se dovedească credința care mi-a dat el, că e adevărat. Ca să învățăm. Ca să învățăm? Ca să ne verifice credința, spune fratele? Să ne întărească credința. Dacă n-am luat testul, trebuie să-l iau sau nu trebuie să-l iau? Pot merge la clasa următoare dacă n-am luat testele la clasa inferioară. Așa e și pe plan spiritual. Dumnezeu vrea să ne treacă în eșalonul superior și noi batem pasul pe loc pentru că nu luăm examenul, nu trecem un test. Recunoaștem lucrul ăsta în viața noastră, frați și surori? De ce se întâmplă același lucru again and again and again and again în viața mea? De ce? Știți de ce? Până am trecut testul. Dumnezeu e bun și mi-l dă din nou. Sunt profesor care nu mi-a dat testul. S-o dat de două, nu ai trecut, gata. Dumnezeu e bun și ne dă testul de mai multe ori. Pentru că vrea să trecem și să promovăm. Sunt teste care se repetă și dacă am trecut examenul. La un nivel superior, zice fratele. I met 101, după aia I met 201, nu? Și 301, și uneori 701, așa-i? Matematică la nivelul 7 sau 8 sau 9. Tot test de matematică. Sunt teste care se repetă în viața noastră și dacă am învățat lecția. Ok? Sunt două potoriri de furtună în experiența ucenicilor. Vreo diferență între ele? Două hrănirea mulțimilor, nu? Diferență între ele. Au fost testați ucenicii și la prima și la a doua mulțirea pâinilor. Prima potolire a furtunii, Domnul Iisus dormea. Ce s-au agitat ucenicii? Așa-i? Nu-i pasă, noi pierim și lui nu-i pasă.
Așa zicem noi când trecem prin greutăți, așa-i? Dumnezeu nu-i pasă de necazul meu. El e acolo. Poți să pierzi când Domnul Iisus e cu tine în corabie. Nici pomenă, ce poți face? Poți să stai liniștit și să zici, dacă Domnul Iisus e cu mine, nu am de ce să mă înfricoșez. A potolit furtuna. Potolit-o. Ok, nu știu. A doua oară, a mai venit o furtună așa puternică. Ok? Dar nu era Domnul Iisus cu ei acum. Așa, nu era în corabie. Ce le-a dovedit? Că tot cu ei era, numai că era afară din corabie. Era lângă. Și le-a mai dat încă posibilitatea să pășească și ei pe ape, nu? Numai unul a îndrăznit. Vedeți ce importante sunt testele în viața noastră. Unii le au, promovează. Niciun alt om n-a mai pășit pape și nu cred că va mai păși. Știți de ce? Pentru că Dumnezeu a dat odată unui om posibilitatea să zică, dacă ești tu, Doamne, poruncește-mi să vin la tine pape. Și Domnul, vino, e poruncit. Și-a pășit pape. Testele au o importanță foarte mare în viața noastră. Ne înțelepțesc. Ne duc la desăvârșire. Ne fac capabil pentru o lucrare bună pe care Dumnezeu are pentru fiecare din noi. Okay? Are Dumnezeu o lucrare pentru fiecare din noi în trupul Domnului Iisus. Ok. Putem da exemple de nenorociri. Dacă vrea cineva să dea exemple din Scriptură sau din viața personală, aici fiecare putem să recunoaștem măcar o instanță în viața noastră când o dat peste noi nenorocirea și Dumnezeu a scos un lucru bun și frumos din nenorocirea în viața noastră dacă am stat cu credință lângă El. Din Scriptură a fost dat unul, de exemplu, nu? Iov și familia lui, așa-i? Trecut Iov cu bine. Da, de ce? Și-a înfrânat limba. Să nu hulească sau să nu blasteme pe Dumnezeu, așa cum a sugerat, până și soțioara lui, nu? Ok. David, când a fost testat? Ok. Ok, astea sunt păcate. Au căzut la ele. Când a fugit de Saul. Vă aduceți aminte de ultima lui încercare înainte de a ajunge rege? Când se întoarce de la campania filistenilor, găsește orașul Țiclag, unde avea reședința? Cum era? Ars. Ars, jefuit de cine? De amaleciți și de alți locuitori din partea locului. Familiile tuturor luate roabe. Și oamenii vorbeau să-l ucidă cu pietre. Pe David. Ce a făcut David? S-a întărit, a întrebat pe Domnul, l-a căutat. I-a dat Domnul înapoi tot. Și-a dovedit puterea Dumnezeu. Sigur că da. Când ne aflăm în mijlocul nenorocirii sau a problemelor, zicem, gata, nu se mai poate face nimic. Dumnezeu este Dumnezeul care poate toate lucrurile. Niciun cuvânt la Dumnezeu nu lipsit de putere. Ce-i imposibil la oameni e cu putință la Dumnezeu. Nu? Așa, David este un exemplu de om care în nenorocire s-a încrezut în Domnul și a trecut examenul. În textul nostru, sunt aici nenorociri care sunt numerate și care suntem învățați cum să trecem cu bine prin ele. Te vorbește un subaltern de rău, zice autorul. Ce să faci? De la afară. Prepsește-l, taie salarul. E încercare când te vorbește un om de rău. Este. Mai ales când te vorbește subalternul tău de rău. Nu? Care e sfatul? Când dovedim că ne-am înțelepțit, că am trecut cu bine printr-o astfel de încercare, ce trebuie să facem? Care e sfatul autorului? Într-o astfel de nenorocire, te vorbește altul de rău. Unui, nu lua aminte. Dacă e adevărat, aia nu-i vorbire de rău, nu? Dacă e adevărat, corectăm, rectificăm. Dacă e vorbire de rău, ce să fac? Să nu iau seama. Să vă bucur că nu e adevărat. Dar mai trebuie să fac ceva. Să-mi amintesc. Așa, ce să-mi amintesc? Calea mea. Că și eu am vorbit pe alții de rău. M-am pocăit de lucrul ăsta. Știți de ce lasă Dumnezeu unele nenorociri în viața noastră? Pentru că avem probleme în trecut de care nu ne-am pocăit și nu putem avansa cu bagajul ăsta al păcatelor nemărturisite.
Și mi-a zis, uite, te las să experimentezi acum răul ăsta, pentru că în trecut și tu ai făcut așa și nici nu te-ai gândit că ai păcătuit. Ai vorbit de rău pe alții. E ceva care nu a vorbit de rău pe alții? Și atunci când suntem vorbiți de rău, ce să facem? Zic, Doamne, mi-aduc aminte că și eu am fost nesocotit și negândit și am vorbit de rău pe alții. Iartă-vă robul tău și ajută-mă ca de acum să nu mai vorbesc de rău pe alții. Asta e înțelepciunea, nu? Să nu mai vorbesc de rău pe alții. Good. Alte nenorociri care sunt descrise aici și din care putem să învățăm? Zice, un nenorocit moare în nenorocirea lui. Și unul nelegit trăiește mult și bine. Soros, 90 de ani, nu? Sau acum, ce trebuie să învățăm de aici? Vă spun eu ce trebuie să învățăm. Nu fi prea neprionit, nu te arăta prea înțelept, pentru ce să te pierzi singur, nici nu fi peste măsură de rău și nu fi frăminte. După versetul ăsta urmează sfaturile astea. Cum le înțelegem? Sunt neprioniți care mor datorită neprionirii. Ia. Când e persecuție într-o cetate și neprioniții sunt dați morții, e bine să fac paradă de neprionirea mea? E bine să fiu fariseu? Nici când nu e bine să fiu fariseu. Sunt unii care fac paradă de neprihănirea lor, o expun public. Ăștia se arată prea neprihăniți. Ce cuvântul că prostie, nu-i înțelepciune. Și unul care zice, Dumnezeu, zice, uite bă, ăsta a făcut așa, nu se întâmplă nimic. Păi și eu pot să-i dau drumul și să fac tot ce a făcut ăștia ca să mă îmbogățesc și eu și eu cu tare și cu tare și cu tare. Ăsta e cel mai rău, ăsta e peste măsură de rău. Pentru că ăsta știe ceva despre teama de Dumnezeu și totul se lasă antrenat în rău mai mult decât alții. Un credincios care cunoaște cuvântul se lasă antrenat în rău pentru că Dumnezeu nu pedepsește rău. E peste măsură de nelegit. Înțelegeți? Deci sunt acei ispite. Ispita este să mă duc și o să fac rău pentru că Dumnezeu nu mai pedepsește pe nimeni. Uite, toți reușesc ăștia. Sau să fac paradă de neprihănirea mea, ca alții să mă admire și să... Sfatul este nu fă paradă de neprihănire, nici nu te lăsa ispitit să comiți rău pentru că alții reușesc atunci când fac rău. Bun. Alte probleme care... Eu cred că problema aici, frate Daniel... Luați microfonul, vă rog. Cred că problema cea mai mare aici este de cine suntem influențați, de cine ne lăsăm învățați. Pentru că fiecare dintre noi suntem ispitiți ca să ne uităm în jur, ce vedem. Cum am mai spus și altă dată, ce pricepem, cum vedem lucrurile. Știm fiecare dintre noi că testele sunt încercări care ne trece pe o treaptă superioară. Dar realitatea este că ne uităm la lume, ne uităm la cei răi și ca psalmistul spunem și noi. Le merg bine, se îngrașă, li se bulbucă ochii de grăsime, conturile în bancă cresc, mașinile luxoase sunt în garaj și pe stradă și peste tot. Și noi, cum suntem? Dar un obiectiv care dumneavoastră l-a spus aici, mi-a sărit pagina. Un obiectiv și îmi place foarte mult acest obiectiv, să permitem lui Dumnezeu să ne învețe prin lecțiile dureroase subvenite în viața noastră. De câte ori nu vrem să scăpăm din lecțiile acestea și să nu le învățăm? Dumnezeu vrea să ne treacă pe acolo ca să ne învețe ceva. Și noi cerem Dumnezeu scăpare în loc să-i cerem înțelepciune ca să vedem de ce Dumnezeu ne trece pe acolo. Atunci vom fi înțelepți când cerem Dumnezeu înțelepciune să ne ajute să vedem și să eliminăm cauzele care ne duc acolo. Și asta e rugăciunea mea pentru mine din lecția aceasta, să îl las pe Dumnezeu să mă transforme, modifice cum vrea El, pentru că atunci voi fi biruitor. Spre slavă. Mulțumesc. Altcineva care vrea să contribuie? Frate Vali? Aș vrea să spun câteva cuvinte despre versetul ăsta 16 care l-ați amintit, nu fiți prea neprihănit și nu te arăta prea înțelept pentru ce să te pierzi singur. Dumneavoastră ați prezentat o situație extremă aici când, de exemplu, dacă ar fi persecuție, tu să te dai mare credincios. Dar în viața noastră de zi cu zi m-am gândit la versetul ăsta de mai multe ori și cum ești prea neprihănit în viața de zi cu zi, nu într-o criză. Pentru că cuvântul Dumnezeu ne spune, fiți sfinți, căci eu sunt sfânt. Poate cineva să fie prea neprihănit. Nu poate să fie prea neprihănit, dar ceva spune totuși versetul ăsta și cred că ceea ce spune e prins în Matei 6:1, unde spune cuvântul așa.
să nu vă îndepliniți neprihănirea voastră înaintea oamenilor. Adică în viața mea de zi cu zi, să fac de exemplu ce se așteaptă de la mine, dar pentru motivul potrivit, pentru motivul adevărat. Să-mi fac lucrarea the best I can, cât pot de bine, dar nu ca să fiu văzut de oameni, ci pentru că sunt credinciosul lui Dumnezeu. Și prin lucrarea mea arat credincioșia lui Dumnezeu. În felul acesta nu sunt neprihănit ca să mă vadă oamenii, ci sunt neprihănit înaintea lui Dumnezeu. Și aș vrea că Domnul să mă ajute să pot să fac lucrul acesta. Amin. Și toți. Altcineva? Da, vă rog să luați microfonul. Vreau să citesc două versete din 1 Corinteni, capitolul 1, versetul 3 și 4. Binecuvântat să fie Dumnezeu, Tatăl Domnului nostru Iisus Hristos, Părintele îndurărilor și Dumnezeul oricărei mângâieri, care ne mângâie în toate necazurile noastre, pentru ca prin mângâierea pe care noi înșine suntem, mângâierea care noi însăși suntem mângâiați de Dumnezeu, să putem mângâia pe cei ce se află sub într-un necaz. Amin. Aplicare la lecția de astăzi. Mulțumesc. Altcineva? Că toți suntem la textul ăsta așa de dificil, cu multe probleme. Ce am găsit că mai amară decât moartea e femeia. Din 1000 am găsit un om, dar o femeie n-am găsit în toate acestea. Unii zic, uite, domnule, cât misoginism în Scriptură. Femeia desconsiderată. Vreau să vă spun că textul ăsta laudă femeile, nu le desconsideră, dacă le citim bine și corect. Zice, mai amară decât moarte este femeia, care femeie? A cărei mâini sunt niște lanțuri, a cărei inimă este o cursă și un laț. Asta e mai amară decât moartea, așa-i? Un credincios ar trebui mie să prefere moartea decât să meargă pe calea unei astfel de femei. Așa ar trebui să ne ferim de ispita asta. Numai că mulți bărbați nu ocolesc și cad victime. Deci nu femeia în general e mai mare ca moarte, ci femeia care întinde astfel de curse sufletelor scumpe. Deci că cel plăcut lui Dumnezeu scapă de ea. Și asta e o ispită care apare mereu în viața unor credincioși. Fratele Ola a fost pus în astfel de ispite în mod intenționat de securitate, știți? Pau Negruz, la fel. Ca să-l prindă și ca să-l distrugă. Bun. Din 1000 am găsit un om. Da, din 1000 găsești un bărbat virtuos. Dar femeile virtuoase sunt și mai rare decât bărbații. Aici e frumusețea. Într-o 1000 nu găsești o femeie virtuoasă, poate la 10.000. De aceea autorul ăsta zice, cine are o femeie cinstită, ăla poate să se considere cu adevărat binecuvântat. Că e mai rară decât diamantele, pietrele scumpe, prețioase. O femeie cinstită. Aici o laudă a femeii cinstite. Bun. Altceva care vrea să participe la discuția noastră? Mai sunt 4 minute, o să trag eu concluzia. Uitați-vă la versetul 14. În ziua fericirii, fii fericit. Ce Dumnezeu în capitolul 7 zice, dacă Dumnezeu ți-a dat bogăție și așa mai departe și ți-a îngăduit să mănânci din ele, omul să-și ia partea lui din ele, nu tot, partea lui, știți care e partea noastră, nu? Avem o parte și restul e a Domnului, să folosim bogățile pentru Domnul. Și să ne bucurăm de ceea ce Dumnezeu ne-a dat. E înțelept să ne bucurăm de ceea ce Dumnezeu ne-a dat? Da, s-a bucurat Domnul Iisus Hristos la mese și așa mai departe cu alții. Da, s-a bucurat. Un credincios știe să se bucure în ziua fericirii. Și în ziua nenorocirii, ce face cel credincios? Gândește-te că Dumnezeu a făcut și pe una și pe cealaltă. Și că Dumnezeu așa a făcut lucruri ca nimeni să nu știe ce urmează mâine. E o zi a fericirii sau o zi a nenorocirii. De ce? Pentru ca să ne protejeze. Cine ar vrea să mai trăiască dacă știe că peste 5 zile dă peste el cancerul și peste 2 luni moare? Înțelegeți? Dumnezeu lasă tot învăluit de mister, dar împletește zile fericite cu zile, hai să zicem, nenorocite, ale încercărilor. Cel credincios trebuie să gândească că Dumnezeu a făcut și pe una și pe cealaltă și că are un scop și cu una și cu cealaltă. Și scopul lui este întotdeauna bun.
pentru noi, pentru cei credincioși. Zice versetul 18, bine este să ții la aceasta, ziua fericirii, dar nici pe cealaltă să nu o lași din mână, ziua nenorocirii. A nu lăsa din mână ziua nenorocirii înseamnă a o considera cu toată seriozitatea, încercând să vedem lucrurile bune pe care Dumnezeu le scoate din nenorocire. Scoate Dumnezeu lucruri bune din nenorocire. Întotdeauna, dacă ne punem în palmele Lui și zicem, zice Petru, fiecare zice când trece prin încercare să-și încredințeze viața credinciosului ziditor, creator, ce face Dumnezeu? Zidește prin lucrurile astea negative pe care le experimentăm. Zidește ceva în viața noastră. Și acum, acest verset, același verset, bine să ții la această ziua fericirii, să nu lași nici pe cealaltă din mână, ne îndeamnă să le considerăm cu toată seriozitatea, pentru că ambele sunt planificate de Dumnezeu în viața noastră pentru câștigul nostru veșnic. Psalmul 34, cu 19. De multe ori vine nenorocirea peste cine? Peste cel rău? Nu, zice peste cel neprihănit. De câte ori vine? De multe ori. Dar care e partea a doua a versetului? Dar Domnul scapă întotdeauna din ea. A fost o soră care cu 20 de ani o dat în cancer, numai 40 de ani avea. Și-a zis către mie, frate Daniel, indiferent cum se termină cancerul meu, eu tot victorioasă voi fi. Și-a zis, ce frumos! Ce frumos! Indiferent ce survine, indiferent cum Dumnezeu ne trece în încercări, tot victorioși suntem, tot câștigați suntem, tot binecuvântați de Dumnezeu suntem. Pentru că ne încredem în El și scopurile Lui sunt totdeauna bune, plăcute, desăvârșite, slavă Lui pentru toate. Amin.